Pădurea asta de beton din drumul Taberei, Bulevardul Timișoara, măcar nu mai poluează ca altădată. Iată, trec mașinile de la spălat. Și aici ajunge doar un pic de murdărie. Nu foarte multă, mai mult produce șantierul ăsta de pe linia de tramvai. Totuși, bloc lângă bloc, mi se pare cam mult. Cine a aprobat așa construcție, îi doresc să-și petreacă restul vieții aici și tot neamul lui sau al ei. Totuși, muncitorii lucrează în condiții inadecvate, fără protecție, la orice etaj, inclusiv cele mai înalte, deci la câteva zeci de metri în înălțime. Și schela asta nu e izolată. Deci tot ce poluează ei se duce în vânt în tot orașul, inclusiv în plămânii celor de la Garda de Mediu, de la Inspecția Muncii, care ar trebui să vegheze asta. Fiindcă asta poate să cadă oricui în cap. Văd că măcar o sucește acolo și vine până peste drumul public, până peste parc. Deci chiar și eu sunt în pericol acum. Dacă se desprinde oala aceea și cade, poate să cadă peste mine. Aici în parc. Parcul Timișoara. Sper că primarul liberal Ciucu vede și înțelege că n-are de ce spera să-l mai votăm odată.